Luka Doncic mi-a dat like! Salut, eu sunt Andrei, asta este un nou vlog pe canal și în vlogul actual vom face un story time despre cum a ajuns jucătorul din NBA Luka Doncic să-mi dea like la o postare pe Instagram. Era vara lui 2018, eu atunci plecam în America și tot atunci Luka Doncic intra în draftul din NBA. Am plecat în America, am ajuns acolo și eu uitându-mă la basketul din Europa, auzisem de Luka Doncic, dar americanii nu prea îl cunoșteau foarte mult deoarece ei sunt fanatici doar de basketul din colegii și puțini oameni auziseră de Luka Doncic. Adică mergeam pe stradă și mai jucam basket cu niște prieteni de pe acolo și foarte puțini auziseră de Luka Doncic. Majoritatea îl vreau atunci fie pe Trae Young, fie pe DeAndre Ayton, care erau din colegiile din America. Puțini auziseră de Luka Doncic și erau așa cumva sceptici fiind european. În fine, eu am ajuns acolo, am mers, am vizitat Washington și după aceea am mers și am vizitat New York-ul. În New York știu că am ajuns, cred că la o zi sau două după ce a avusese loc draftul. Cred că era chiar ziua imediată după draft. Luka Doncic atunci a fost selectat cu, dacă nu mă înșel, 2 sau 3 locuri în draft. Nu vreau să zic prostii, nu mai știu exact sigur. Iar eu, fiindcă eram în New York și New York este cel mai mare NBA store, am fost în NBA store-ul respectiv, mi-am luat un tricou cu Luka Doncic pe care o să-l îmbrac acum. Deci, cum am zis, mi-am luat tricoul ăsta cu Dallas Mavericks, care și acum îmi place foarte mult, și cu Luka Doncic. Știu că erau primele tricouri cu Luka Doncic care s-au vândut din lume. De fapt, l-am întrebat pe cel care vindea tricouri de pe NBA Store și mi-a zis că în ziua respectivă, mai ales fiindcă a fost dimineața, dacă nu mă știu, cred că am fost al 5-lea sau al 6-lea om care și-a cumpărat tricoul cu Luka Doncic din NBA Store. Acum probabil că online și mai cumpăraseră oamenii înainte, dar era chiar prima zi în care le puneau la vânzare și eu mi l-am luat imediat cum a apărut, fiind mare fan Luka Doncic. În ziua următoare știu că am mers pe stradă, mi-am luat tricoul cu Luka Doncic, fiindcă eram, cum să zic, mândru să-l port, fiind european, și un european care ajunge așa de sus în draft în NBA e un lucru pentru mine cel puțin destul de important. Și puțină lume pe stradă îl recunoștea, multă lume zicea cine e Luka Doncic, ce-i cu jucătorul ăsta, n-am auzit de el, Dallas, cine, adică la Dallas n-am auzit decât de Dirk Nowitzki, nimeni nu auzise de Luka Doncic decât câțiva europeni. Dar îmi amintesc că mergeam de asemenea pe stradă și am dat de niște europeni care au zis: "Oh, Luka Doncic, oh, you have a t-shirt with Luka Doncic." Și să știți că în America foarte multă lume poartă tricouri de basket sau de fotbal cu diferiți jucători și chiar, deci e șocant pentru niște români, care în România dacă mergi pe stradă lumea se uită urât la tine. În America dacă mergi pe stradă lumea chiar îți complimentează Adidas și cu ce te-ai îmbrăcat. Sunt mult mai deschiși, mult mai bucuroși, mult mai fericiți, zâmbesc mai mult. În România lumea merge din punctul A în punctul B, dacă mă tresitez cu cineva pe stradă încerc să nu vorbesc foarte mult cu el, nu știu ce. Mă rog, să trecem peste acest aspect. Deci, cum ziceam, oamenii din New York chiar îmi complimentau sau întrebau de tricoul cu Luka Doncic, adică ori îl apreciau, ori nu știau cine îi. Și tot în ziua următoare am decis să vizitez Statuia Libertății, fiind îmbrăcat cu tricoul cu Luka Doncic. Stați să vă arăt că este cu Luka Doncic ca să nu ziceți. Așa. Deci am vizitat Statuia Libertății și ajungând în fața Statuiei Libertății am zis să-mi fac și eu o poză să pun pe Instagram. Având tricoul pe mine, mi-am făcut o poză de la spate, fiindcă mi se părea un fel iconic să fie Luka Doncic cu Statuia Libertății, el fiind atunci selectat în draft. Și am pus-o pe Instagram. Mi-am dat tag și lui Luka Doncic, dar n-aveam nicio așteptare, adică nu mă așteptam să se întâmple nimic. Și mi-am petrecut în continuare ziua, nu știu ce, mergeam cu metrou, cu nu știu ce. Și la un moment dat știu că mătușa mea, care se uita la cine îmi dă like pe Instagram, fiindcă era destul de activă pe Instagram, știu că mi-a zis: "Mamă, ți-a dat Luka Doncic like." Și eu eram: "Luka Doncic mi-a dat like?" Și zic eu: nu cred așa ceva. Și intru pe Instagram și când mă uit la poza respectivă, era efectiv și like-ul lui Luka Doncic. Și acum încă mă mai îmbârlic când zic, fiindcă era, nici acum nu vine să cred, adică nu era extraordinar de cunoscut în America atunci, dar să fim serioși, luase MVP-ul cu Real Madrid și faptul că Luka Doncic mi-a dat like a fost efectiv șocant. O să pun acum și o poză cu un screenshot de pe atunci, așa cum mai este o poză la mine pe Instagram, dacă vreți să o căutați, sigur o mai găsiți. Și cam asta este povestea, deci a fost ceva pentru mine absolut șocant când Luka Doncic mi-a dat like pe Instagram la o poză. Nici acum nu vine să cred, bineînțeles că după aia nu mi-a mai dat, dar e ceva ce rămâne acolo pentru mine și tocmai de asta
o să-l susțin în continuare și mereu va fi jucătorul meu favorit din NBA, mai ales că în ultimele 2 sezoane joacă absolut extraordinar. Asta a fost și story time-ul de pe ziua de azi. Dacă îți place și vrei să vezi și alte story time-uri, deoarece mai am câteva povești interesante, inclusiv una despre cum îmi era să fiu arestat pe aeroport în America, tot din aceeași excursie, o excursie foarte interesantă pentru mine. Nu uita să dai un like, să dai și un share, să te abonezi la canalul meu și dacă vrei poți să lași un comentariu să-mi zici ce video ai vrea să mai vezi sau ce părere ai despre faptul că Luka Doncic mi-a dat incredibil, dar like pe Instagram. Eu sunt Andrei și cius!